dacă mi-ai fi spus mai de mult că sunt frumoasă, n-aș fi crezut-o. Sau poate nici măcar nu-mi doream să-mi aud că sunt frumoasă. Ci doar că nu e nimic neînregulă cu mine. Ca fi romă, nu e ceva rău. Dar mult timp am trăit cu un sentiment puternic de rușine. Și de inferioritate. Pentru că eram romă, săracă, sau pur și simplu nu eram ca ei. Am vrut ca jignirile și nedreptățile să nu mă mai doară. Să nu mai sufăr când sunt respinsă. Și așa am învățat să port masca asta de om puternic. Dar asta nu m-a ajutat. Și lumea tot nu părea locul la care visam. Așa că a trebuit să-mi construiesc o lume nouă. Una în care să-mi dau voie să fiu vulnerabilă. Să mă arăt așa cum sunt, cu bune, cu rele. Să-mi dau voie să râd, să creez, să aduc bucurie și să inspir și pe alții. În universul ăsta nu mai sunt locul de unde vin sau trecutul meu. Sunt om, sunt artistă. Poate dacă o să visăm cu toții la lumea asta și o să ne solidarizăm mai mult unii cu ceilalți, ea chiar va exista. Te rog să-ți dai voie să visezi. Sunt Alina Șerban and we belong to something beautiful.